della Open Choice, cercare una nuova esitanza applicata a mensi. Operatori economici di Sara ho primito visita a commissari loro della protezione consumatori loro Sara ho verificato da che legge è rispettata in ciò che privesse commercializzare etichettare presentare sci pubblicitata ape minerale sci plate așa se face ca au găsit pe rafturi inscripții precum apă de 7 ori mai bună hidratează mult mai bine decât organismului este un puternic antioxidant, scade colesterolul, reduce procesul de îmbătrânire sau recomandată în curele de slăbire. Recomandări care la Giugiu a avut loc 45 de acțiuni de control la 18 dintre operatorii economici verificați fiind descoperite abateri în special la etichetare și prețuri. Toate abate privind modul de etichetare respectiv o apă minerală care provenea din spațiul Uniunii Europene nu era însoțită de elemente identificare și caracterizare redactate în limba română, iar la o altă, un alt produs sursa de extracție era greu vizibilă pentru consumator. De asemenea, au fost constatate și abate privind neafișarea prețurilor de vânzare al produselor. Acțiunile de control au fost finalizate prin întocmirea documentelor de control prin care s-au dispus măsuri de oprire temporară de la comercializare și au fost aplicate 17 contravenționale în valoare de 15.000 de lei și 4 avertizmente. Per total, la nivel național s-au retras de la
aproape 13.000 de litri de apă minerală și de izvor. În timp ce amenziile s-au ridicat la peste 9 miliarde de lei. Pentru că suntem în perioada în care se consumă foarte multă apă, consumatorii sunt sfătuiți să citească cu atenție etichetele de pe sticle și să nu cumpere produse care sunt sub directa acțiune a razelor solare. Demolarea unui alt bloc din cartierul Istru decât cel care era prevăzut a adus din nou orașul nostru în atenția presei naționale. În prezent a fost deschisă o anchetă în acest pentru a se stabili cine se face vinovat de o faptă demnă de cascadorii râsului. Ce părere au juvenii despre acest subiect și cine crede că sunt vinovat? Toată țara. Asta după ce firma care a câștigat licitația de demolare a căminului ce a demarat lucrările de demolare la un alt bloc decât cel prevăzut. În contract isprava demnă de dorere a atras atenția și presii naționale care a făcut ca orașul Giurgiu să iasă în evidență prin faptele negative ci nu cine se face vinovat de această situație? Juvenii sunt de părere că de vină sunt reprezentanții primăriei care nu-și fac treaba cu profesionalism. Ce părere situația de la Istru cu blocul de molac greșit? Păi, mi se pare penibil și stupid blocul acesta, pentru că o astfel de greșit costă. În primul rând, aici este de vină autoritățile locale,
confrunte cu cel care ne conduce și greșelul nu este singura, să știți. În orașul ăsta greșelul sunt mai multe, dar asta le întrece pe toate. Întrece, deci nu se poate, adică să dărâm un bloc în care locuiesc cu oameni și să nu spese de mai în România. Ce să vă spun, incompatibil. Adică, practic, nu se compară cu nici o prostie. După câteva am văzut că eu
pregătiți oameni, stați așa în sat, afișe frumos. E tașitate pentru praf, pentru pietre, pentru nu se poate clar. În prezent, în cadrul primăriei a fost deschis o anchetă în acest caz pentru a se stabili cine se face vină de o faptă demnă de cascadorii râsului. Pe 9 septembrie 2014, consilierii locali au aprobat demolarea căminelor ce și de din cartierul reprezintă un real pericol de prăbușire. Nici acest lucru nu a fost văzut cu ochi buni atâta timp cât era vorba să se elaboreze un proiect de locuințe noi care ca de obicei la stadiul de vorbe și promisiune onorate. De furcă și pescarilor juveni. În aceste zile, cei mai mulți împătimiței pescuitului pot fi văzuți la locul numit la Dunărică, acolo unde deși nu prea mai este dau vina pe cei care seară de seară întind plase pe apă. Principalul motiv din cauza căruia peștele s-a împuținat. Cu puțin înainte de zilei pescarii giugiuveni pleacă în exercitarea pasiunii acolo unde crede idei că pot aduna ceva în juvelnic. Și cum canalul aproape că poate fi traversat în picioare din cauza nivelului scăzut al Dunării, cei mai mulți dintre pescari pot fi văzuți pe locul numit la Dunărică. Cât razele soarelui sunt încă suportabile, pescarii înarmați cu răbdare, dar și cu multă speranță să se bucură pentru fiecare pește prins.
care zice trece. Mai are balta pește. Spun acum. De la ce oră ați venit? La 6. Sezonul ăsta cum l-ați caracterizat așa? A fost pește mai mult? Da. Mai poate pe n-am pescuit. Ce momentală folosi? Cum merge pescuitul aici? N-am văzut nici culoare. Care ar fi explicație? Gracias.
trebuie bune, eu nu mai am vedere chiar așa bună, dar n-am condițiile lungi. Cu asta nimic, uitați. Cu asta am prins, dar peste ce juvele. Și pescarii toți cu experiență de 10 de ani folosesc cam toate metodele pentru a momi peștele. Cei care sunt aduși la mal sunt de mici dimensiuni, dar buni pentru o la această de seară. Pescarii spun că au o parte de un sezon foarte slab, iar de vină sunt cei care seară de seară întind plasele și scot tot peștele mare. Așa că cel trece de o palmă. Cum merge azi? Să vede ce întrebeste. E un sezon slab. Slab chiar. Slab pentru că dacă ar veni, dacă ar veni să veni noaptea, să vedeți cum se dă cu păstrovali și pe parte și pe altă. Și vine răbdare de aici și așa de la cap la altul cu alăurile. Și nu ce să ne prindem. Care îl plătim? Asta e motivul, nu? Sigur că...
dacă se prinde sau nu pește, pasiunea rămâne pasiune. Așa că pe toată durata sezonului de pescuit, împătimiții pot fi văzut pe marginea apelor, unii cu undițe, alții cu lansete, dar toți cu gândul că poate mai are balta pește. După ce Giurgiu a intrat din nou în atenție, naționale care a preluat cazul legat de demolarea altui bloc decât acela care trebuia demolat, comentariile nu au încetat pe acest subiect. Un subiect care, în ciuda ironic amuzante legate de faptul că doar cu câteva zile în urmă au început lucrări de demolare la un bloc din cartierul Istru, altul decât acela care trebuia demolat. În conferința de presă a de Giurgiu. În perioada asta în care am devenit ciuca bătăi și a râsului național, datorită profesionalismului în ghilimele al primăriei Giurgiu, care reușește să se facă de râs de data asta chiar la nivel național, iar primarul nostru este
cartierul Istru a început să demoleze alt bloc. Acest lucru a fost constatat abia după două zile, iar cazul a fost tratat pe larg și de televiziunile naționale. Prin intermediul rețelei Euro-RES România, peste 80 de locuri de muncă vacante sunt puse la dispoziția celor care vor să lucreze în Germania. Pentru juveni sau alte persoane din țară, cele mai multe posturi libere se găsesc în meseriile de operator stivuitor și comisionar. Pentru a lucra în Germania este necesară cunoașterea limbii germane, dar mai trebuie îndeplinite și alte condiții. Care își doresc să lucreze în Germania, 85 de locuri de muncă le sunt puse la dispoziție prin rețeaua Euro-RES România. Cunoașterea limbii țării în care se merge obligatorie, ca și calificarea încheiată în meseria avută. De asemenea, deținerea permisului de conducere categoria B este obligatorie. Meseria și să se prezinte la
selecția organizată la Sighișoara în luna octombrie. Am luat acest. Juvenii hotărâți să meargă la lucru în Germania pentru un salariu ce poate ajunge aproape de 13 euro brut pe oră, pot obține informații suplimentare de la consilierul Euresc din cadrul agenției județene de ocupare a forței de muncă pe juriu. Tot aici trebuie să se prezinte doritorii în scopul înregistrării în baza de date pentru a primi invitație la modificată și ar putea aduce o serie de surprize pentru elevi și cadrele didactice. Bacalaureat diferențiat pe două nivele de dificultate, examen de admitere la liceele bune în afara evaluării naționale și învățământ obligatoriu prelungit la 12 clase. Sunt doar câteva dintre propunerile primite de Ministerul Educației pentru modificarea legii. Legea educației ar putea fi modificată odată cu începerea noului an școlar 2015-2016. În prezent, specialiștii din Ministerul Educației caută soluții favorabile pentru ca învățământul românesc să evolueze potrivit prevederilor proiectului de modificare a legii educației naționale. Învățământul obligatoriu ar urma să fie de 12 ani până în anul 2020, în prezent fiind obligatoriu doar 10 clase, iar statutul personalului didactic va fi reglementat de o lege separată. O altă modificare prevede trecerea responsabilității organizării de școli doctorale direct în mâinile universităților și reorganizarea responsabilităților Consiliului Național de Atestare a titlurilor
ea pe două nivele de dificultate, examen de admitere la liceele bune în afara evaluării naționale și manualul școlar bun național reprezintă alte prevederi de modificări ale legii educației care ar putea intra în vigoare în timpul anului școlar viitor. Prevederile principale pentru modificarea legii educației au fost discutate de reprezentanții sistemului de învățământ preuniversitar și universitar. Dezbaterile privind legea educației vor fi reluate la jumătatea lunii septembrie. Consilierilor liberali de la ședința de Consiliu Județean care a fost convocată în urmă cu două zile are alte justificări decât cele care au fost vehiculate, susține copreședintele Dumitru Beianu. Acesta a arătat că decizia de a lipsi de la ședință este justificată de continuarea proiectului privind gestionarea deșeurilor în județul Giurgiu. Dumitru Beianu a explicat în conferința de presă de astăzi de ce consilierii liberali au decis să nu vină la ședința din 5 august, motivul fiind legat de faptul că înlocuirea reprezentă Consiliului Județean din Asociația de Dezvoltare Intercomunitară poate pune în pericol finalizarea proiectului pentru gestionarea deșeurilor în județul Giurgiu. Consilierii PNL au considerat că este mai bine ca ședința să nu mai aibă loc pentru că există riscul compromiterii acestui proiect și pierderii a 20 de milioane de euro din fonduri europene. Mare, dacă nu la un blocaj. Este vorba de un proiect și revin aici la argumentele punctuale
pe care le-am prezentat consiliilor de aproape 20 de milioane de euro. Orice întârziere poate aduce corecții care să afecteze grav bugetul Consiliului Județean. Iar situația în care nu reușim acest proiect până la sfârșitul anului, deși înțeleg că se discută de o amânare de 6 luni. Sumă Comisiei Europene. Dumitru Beanu a explicat că zilele acestea vor fi derulate ultimele proceduri pentru licitația privind desemnarea operatorului care se va ocupa de colectarea de acesta fiind ultimul pas din proiectul de care s-a ocupat până acum. El a precizat că odată încheiate procedurile se poate trece și la înlocuirea sa din Asociația de Dezvoltare Intercomunitară. Talentată actriță americană ce și-a început cariera ca model în Africa de Sud și-a realizat de Ron s-a născut pe 7 august 1975 în țara de la extremitatea sudică a Africii. Înainte de începerea aventurii frumoase actrițe în lumea filmului, Teron a cochetat cu baletul, dar succesul din punct de vedere profesional interpretării rolului din pelicula Monster, film care a adus în 2004 un Oscar pentru cea mai bună actriță. Africa
centrul planului tării și vremea când la 16 ani, în urma unei deplasări în Italia, obținea un important contract pe un an ca model. Așa că Teron își canalizează aproape toată energia spre sfârșitul anilor 90 pentru realizarea sa în plan profesional ca actriță. După câteva roluri, este un talent deosebit în Avocatul Diavolului, film în care joacă alături de Al Pacino și Keanu Reeves. Monstrul, o peliculă realizată în 2003, care joacă rolul unui criminal în serie, reprezintă marea realizare a americancei, care este răsplătită atât cu Globul de Aur, cât și cu premiul Oscar. Rămâneți cu TV Giurgiu.
judecăți perspective și cronica juveană. Sunt în Nicoleta Pană, vă mulțumesc pentru atenție, toate cele bune. Astra a întâlnit acasă pe West Ham United în fața peste 7.000 de suporteri care au umplut tribunele pentru a susține echipa după ce Giurgiu venea obținut să rău un sur prinzător 2-2
pe teren și a vorbit la finalul partidei. Sunt istovit, sunt mai istovit decât atunci când eram jucător, dar merită. Felicit băieții, au arătat că au valoare, am arătat că suntem o echipă bună care are forța să revină de la 0 la 1. E o victorie mare pentru că cariera mea de antrenor, însă totul se datorează jucătorilor. Eu aș fi partidei capitanul Budescu a strigat cu băieții investitiare să vină banii, după care în fața ziariștilor a declarat. Întâlnim un adversar
Da, normal. Normal. A făcut două goluri. Și a ajutat echipa să meargă în play-off. Silvio Lung Junior s-a arătat mai mult decât din campionatul
și antrenorul Marius Mudică se temea de nenorocul său și a declarat că va da în play-off de Fenerbahce sau Dortmund. Tehnicii anul de la Astra a scăpat în cele din urmă de părerile rele. Tragerea la sorți a fost ceva mai blândă cu Astra. Și asta după ce UEFA a împărțit cele 44 de echipe participante în play-off-ul preliminarilor Ligii Europa în 4 grupe pentru tragerea la sorți. Steaua a fost cap de serie în prima grupă, iar Astra Giurgiu s-a numărat printre formațiile care nu sunt favorite în ultima grupă. Așadar, Astra va întâlni formația AZ Alkmaar din Olanda, echipă ocupantă locului 3 în campionatul trecut al Olandei după PSV și Ajax. Echipa lui Mudică întâlnește cel mai greu adversar posibil din punct de vedere al coeficienților. Dar Giurgiu Veni au declarat înainte de tragerea la sorți că și-ar dori să joace contra olandezilor. Câștigătoare vor accede în faza grupelor
la temperatură umezeală va depăși pragul critic de 80 de unități. Sâmbătă la Giurgiu temperaturile mai scad puțin, dar vremea se menține în continuare. Iar maxima zilei se va situa în jurul valorii de 33-34 de grade Celsius. Duminică nici o schimbare la Giurgiu din punct de vedere meteorologic. Se mai domolește puțin, dar nicio veste despre precipitații. Maxima zilei va fi de 33 de grade. Duminică în județul Giurgiu se vor de grade la Bolivii din Vale Mihăilești din Pații Zvoarele Hotarele Comana și 33 de grade Celsius la Giurgiu. Vântul va sufla cu o viteză de 16 km direcția est-nord-est spre presiunea atmosferică va fi de 757 mm coloană de mercur, iar umiditatea de 38.